till the end, staring into forever. Clouds my thoughts in a terrible tale. Drive it away with a swift ocean gale, and I'm finding the source of it all. Tears of the crowd and the strum of the string, hearts filled with doting delight when I sing. But onto my throat something sinister clings, and I'm finding the source of it all. Face of forever, the last of my kind. Speak through the masks that I've hidden behind. History's hewn in the crypts of my mind, and I'm finding the source of it all. Hammers and fire combined, out of the bonds, rising into the divine. Hold back the beyond. Echoes of life, dream from the web to ascend. Gods are awoken. Echoes of life, tearing the threads of the veil again. Orders of godhood to wolves in the night. Wicked the sins that I've come to put right. A name on the bolt and a face in my sights, and I'm finding the source of it all. Slave to the scar and the torturous tone, shackled to violence, I've hunted my own. Vengeance will grant me the means to atone, and I'm finding the source of it all. Noble of nature and scarlet of scale, destined to ever be held up and hailed. Fallen from grace with a tear in the veil, and I'm finding the source of it all. Hammers and fire combine, purge in the curse, rising into the divine.
Salutare băieții! Imediat îmi setez și eu asta cu jocul și o să joc un maraton ca și ieri de 15.000 de ore. Ce faceți băieții în această sâmbătă superbă? Am dat reroll pe alianță, god damn. Păi de ce? Liviu, Ștefan Boghiu, Eric. WhatsApp, Sergiu, Alex OP, Don Tigae, salut. Eric Hansel, Neco. De ce ai dat, frate, reroll pe alianță? Berserk, salut. Care-i treaba? Fuck, man. Ia să vedem. Imediat să fac și eu o setare aici la Stream Elements, că vreau să schimb chestia asta de unde vorbesc aici.
Ok, bradere. Gata. Salută tuturor care ați venit aici. Andrei, Valentin, Zipi, Eric, Skiller, ce faci, frate? Robert, Narcis, Eduard, Romeo, Rock, Lips, Ștefan Boghiu, salut băieți, Arthur, Morgan. Așa băieții. Forță, frate! Să moară tanțetele! Spargem aici ceva, dă-mi orice dacă este, frate! Fuck, man! Ce faci dacă pică netul? Dă-l dracu de net! Nu pică, frate, că am cel mai tare net de pe planetă, frate! N-are cum să pice. E forținii netul aici. Nu dai, țeavă! O sucă, auzi. 100 de mega upload, 100 de mega download, blană, țeavă. Fibră până în casă. Let's go! Să moară tanțetilii. Let's go! Fuck, man! Să moară dacă nu dărmăm ceva, Cilișa. Ce faceți, băieții? În această sâmbătă, să moară tanțetele. Fuck, man! Let's go! Bradere! Fuck! Care a dormit pe live? Cineva a dormit pe live? Care, băieții? Care ați dormit pe live să moară tanțetilii? Oh, let's go! Oh! Ia uite, s-a abonat un chinez, what the fuck? O vedeți ce nume acolo deasupra camerei. Aici deasupra camerei, ia uitați-vă. Aici. S-a abonat un chinez să moară tanțetilii. Hello China, motherfucker. Yo. Hai să încercăm să comunicăm cu China. Fuck gonna do, man? Vorbim chineză, n-o dai. Te iei direct. E japoneză. Ichi ni san shi go rock sich hachi kuju. Asta e de la 1 până la 10 în japoneză, că am fost la karate. Mâine la 1 dimineața închis live-ul. Cam așa ceva. Cam așa ceva. Ia să vedem, băiții. Care-i treaba aici? Ia să vedem și noi hello pe guild aici. Am zis și noi un hello, mare hello pe gildă. Let's go! Așa. Hai să vedem ce daily avem. Dacă avem vreun daily șmecher.
Ia să vedem, băieți. Ia uite-l pe șobolanul ăsta. Hai să luăm și noi unde ăsta. Ia să ne dă ceva bun. Așa, băieții. Tudor, salut, Tudor. Bro, mai joci și altceva în afară de WoW? Deocamdată nu, Robert. Am început să mă joc la Alianță. Păi de ce? Ai mai mulți prieteni acolo la Alianță sau care ta? Te-ai lăsat de Fortnite? Da, deocamdată da. Așa, băieții. Opa, Zandalarii, armură 445. E bun, dacă îmi dă un umeri, cap sau chest cu 3 țuri bune, e ok. Dar n-am ce să schimb oricum, că am best in slot. Dar hai să vedem, totuși. 445, ce aș putea să schimb? Nimic. Dar mă duc, că-s curios ce este. Deci Zandalarii, da? Let's go. Ia să facem noi 4 quest-uri la Zandalarii, să luăm și reward-ul de 445 pe ziua de astăzi, să vedem. Poate e ceva care e ok. Hai să mergem, uite aici mergem. Să-l omorâm pe șobolanul ăsta, cum îi zice. Zaios Slain. Hai să-l slainuim pe Zaios. Băi, nebunul, tu știi cine sunt eu? Dai, am săgeata de aur. Ți-o dau la picior, nebunule, care te împiedic și pe urmă nu mai poți să mergi. Hai să vezi acum ce-ți dau cu săgeata direct la crăcănele, nebunule, care am morat anțetiri. Ești pregătit? Vin? Bă, fii atent, ăsta nici nu știe că vin. Cum o fi? El e... Deci, șobolanul ăsta cum îl cheamă? Fii atent, Zaios. El stă frumos într-o peșteră acum, da? El nici nu știe ce pericol vine spre el. Nu știe că eu mă duc spre el. Bă, fuck, man. Fii atent. Băi, șobolan, tu știi că vine moartea. Băi, teroare care ești. Ai terorizat lumea aici în zonă. Vin să te leșin. Ia, fii atent. Stai să vezi că e un șobolan aici. Ia, unde ești? E mai mult asta. Ui, teroare-o. O dracu că te întinzi prea tare. Ia. Gata, ai crăpat. Na, ce-ai făcut? Culcat. Bagă niște flotări, hai. Pe ce clasă joc? Sunt Hunter Beastmaster acum. Și mai joc Demon Hunter Vengeance sau Havoc. Și mai joc și Druid, Guardian Druid. Și Feral Druid în DPS. Guardian Feral, Vengeance Havoc, Demon Hunter și Hunter numai Beastmaster. Așa, băieți. Iată că avem aici Champions of Azeroth. Hai să minăm niște șobolincozauri. Ia ce? Dungeon Wall Quest. O bune. Ia uite, crossbow de 430. Păcat că nu e bun, dar e interesant loot-ul. Pentru cine nu are, e blană, ia uite. Dacă vine unul nou acum și zice arc de 430, oare lor le dă tot reward-ul ăsta? Dacă au gear mai mic, nu cred. Am jucat Warzone, Robert. Băi, nu-mi plac shooterele pentru că nu vreau să mă enervez. Vreau să trăiesc o viață lungă, Robert. Vrei să-mi scurtezi viața 10 ani cu shootere? Dă-le trecu de shootere. CS, Fortnite, Warzone. Te ia capul la ele, te enervezi de îți scurtezi viața. Eu nu vreau să trăiesc 400 de ani, nebunule, care ești ca dragonii. The fuck, man. Fuck gonna do. Maven, ce faci, frate? Fuck, man, dați-vă că a venit Maven. Nu o dai cu Maven, nu o dai, n-ai cum. Direct când te dai la Maven, cap în gură ți-i, direct. Nici nu știi de unde te-a lovit. Stânga, dreapta, nu știi de unde a venit. Să moară tante. Fuck, man. Pă bune, dar Warzone chiar am jucat. Că eram curios și chiar am jucat mult. Offline. Am jucat ca la balamuc, mi-a plăcut. Dar nu
La un moment dat mi s-a luat. Zic, a, ce dracu. Ia veniți încoace cocoșeilor. Se stari în gură? Nu arăta anțeta când vă leașin. Vă dau cu leșinare. Cu aghiazmă. Să scot satana din voi. O dracu. The torbați ce sunteți. The fuck, man. Fuck you gonna do. Mă duc în această peșteră să omor pe ăștia care minează azerita. Bui dracu, tu știți că azerita e a mea și a lui Magni? Șeful la azerită e Magni. Hai dracu, hoțe, ați intrat aici să furați azerită. Hai bă, ce vă leșin eu. Ia, fie, uite cum. Fii atent ce a făcut. Deci a intrat aici să fure azerită și uite, are 2 sclavi. Băi, nebune, mă duc să eliberez sclavii aia. Ce faci, frate? După ce că furați mai pune și sclavi. Dacă nu te leșin. Marci dracu de aici, din instant. Da, uite, îți dă și sclavii în ei acum. Gata, și-au fugit sclavi. Așa. O dracu, furați aici azerita, ciobolani infecțios. Fuck, man. Am nevoie de PC bun pentru ou? Nu. Dragoș, nu. Deci WoW este cel mai permisibil joc ever. Păi, în WoW poți să joci și cu Pentium 3, să moară tanțeta dacă nu. Cu cel mai slab, pentru că are setări. Are setări video de la 1 la 10 și dacă ai un calculator foarte slab poți să-ți pui 1, n-ai nicio treabă. Calisthenics Unity, mulțumesc pentru abonare. Bine venit în familia vikingilor. Pune până aici pe tei. Fuck, man. Nu o dai cu Calisthenics. Cap în gură directă ție. Da, uite, hai să-ți arăt. Uite, sistem graphics. Uite, sunt la 7, că ăsta e recomandat. Poți să ai până la 10 și dacă dai la 1, fratele meu, joci cu calculator de la de buzunar. Pe bune, nu cere nimic. Cu cel mai slabe calculatoare poți să joci, nu ai problemă. Faci niște dungeon? Da, o să fac și dungeon-uri, sigur. Buni. O să fac, deocamdată îmi fac daily world quest-ul. Ușor, așa frumos, pe fiecare. Dar în special astăzi vreau să leveluiesc druidul meu. Am un guardian druid de level 108 și vreau să-l duc la 120 astăzi. Asta este misiunea. Să fac 12 levele într-o zi. O să mă ajute și Dea mai încolo dacă este. Și mai vine și Enciu dacă e pe zonă. Avem un prieten aici pe live. 2 nume, Enciu. Așa se numește. Și o să ne ajute și el cu levelul. Eu uite și pe șobolan. O, dracu, te crezi mare și tare. Tai că faci vreo întindere. Alt dracu, behemut ce ești. Balau, dracu, care ești. Tău, leșin. Ți-o iei. Fără să vrei. Gata. Una e completă. Let's go. Next. Hai să mergem la next quest. Iată, ne dăm beltul cu... Am nitro pe belt, aud. Rachete pe belt. Să merg mai repede. Nu o dai cu hunterii. Ți-o iei direct. Așa, frate. The guy, ce faci, fratele meu? În freehold. Te crezi că eu de la 110 la 120 dacă vrei. Dar care e treaba cu freehold? Se leveluiește mai bine acolo? Ia spune, că nu știu, e vreo schemă? Pe bune, ia zi. Se crește mai bine în freehold sau e mai scurtă sau ceva? Că n-am auzit de chestia asta. Atunci când îți iei o bere la rece ca gheața și afară e nașpa, dar cine a băut o bere mai caldă știe că e mai bună rece decât caldă. Mai bine o bei. Ce zici, Chilărac? Într-o oră, o oră jumate ești 20... De ce? Boni. Explică-mi, sunt mob mai mulți, sunt... Are ceva freehold-ul? Un avantaj față de celelalte? Că nu știu, pe bune. Eu când am evoluit druidul, am evoluit cu autopilot prin questing și mi s-a părut destul de rapid. Și e dungeon-ul ăla mai ușor de adunat în el, gen? Poți să aduni mobii mai ușor, sunt mai... Sau de ce? De ce freehold? Asta sunt curios.
Aha, mic și rapid. Bă, e o idee. Bă, ai dreptate că Freehold, gata, știu. Numai că o să stai la Freehold să vorbească ăia unde-i cu purcelul. La arenă unde cheamă boșii aia de cu purcelul, acolo mai stă de vorbă, dar în rest e scurtă, ai dreptate. Da, frate meu, dacă mai ești pe live, adaugă-mă, vezi că am Battle.net-ul în descriere. Și dacă mai ești pe live când mă apuc de el, facem. Las boss și tragi. Da, pentru că XP-ul cel mai mult mare îl iei la final de dungeon. Nu omorând 1.000.000 de mob pe acolo. Finalul dungeonului e important. Stai că-ți dau eu ăla dacă e tag-ul. Uite aici tag-ul. A, uite, tu mi-ai dat deja, lor. Care ești? Alexandru sau Boni? Boni, bandit. Unde ești? Boni. Boni Baus. Da, frate. Stătică. Așa, băieți. Care? Piesa asta se numește All As One. Miracle of Sound. All As One. Așa. Dar să termin și eu daily-urile astea cu nebunii ăștia. Și pe urmă intru pe druid și joc numai pe druid. Dacă mai ești online atunci. Dar nu știam faza asta cu Freehold. Uite, o să vorbesc și cu Dea, că mă ajută și Dea și mai era un băiat. Cum se numea melodia de la abonați? Păi cred că e aia veche, Vlazad. Ia, mai este? Ia zi, mai știe botul? Mai am botul pe canal sau nu? A, trebuie să le scortez pe șobolanul ăsta. Unde ești, frate? Asta e lungă. Hai că mă văd pe aici. Vedem că n-am night bot-ul e. Hai că-l bag acum pe canal, este. Piesa e de la Blacktop Mojo. Burn the Ships. Dați foc la corăbii. Asta e piesa. Așa, băieți. Ia uzi, mami, de asta cum să face level. Și că într-o oră jumate ești de la 110 la 120. Mi-a zis un Boni aici pe chat. Se face dungeon-ul Freehold.
spamezi numai freehold-ul, că e scurtă și are mob puțin și mergi decât la ultimul boss. Omori ultimul boss, reset, omori ultimul boss, ăștia, știi? Păi omori trash-ul până acolo, dar nu faci și boss și ceilalți. Și că e cel mai rapid power level. Nu știam. Că așa dacă dai random îți dă toate porcările dungeon, știi? Așa alegi tu cel mai bun, cum avem. Cât de tare, a? Hai să dăm și noi niște scrap la niște chestii. Panda GSM, salut. George 14, salut. Valentin, GTA nu. Motancu, ce faci, frate? Cot Shield, salut. Ceva 2, salut, salut băieți. Hai că să termin și eu cu astea, rapid. Baby, tu când vrei dungeon-ul chestii să-mi spui. Dacă ai nevoie de ceva. DPS, tank, ceva. Acum fac pe daily wall quest cu Hunter. Ce faci? Aha. Eu le-am făcut ieri. Amândouă. Faci azi? Pe toate? Ce alege, Nvidia sau Radeon? Nu știu, eu am mers mereu pe Nvidia, dar nu zic că nu-i bun și Radeon. Sunt bune amândouă, dar eu am mers pe Nvidia. Și dacă am mers numai pe Nvidia, o să merg mereu pe Nvidia. Nvidia și Intel. Că poți să iei Radeon și Ryzen. Sau cum îi spune? AMD. Nu. Nu sunt fan AMD. Înainte foloseam numai AMD. Dar la un moment dat am trecut pe Intel și numai pe Intel am rămas. Deci Intel și Nvidia. Pe astea două. Și uite, știu și streamer mare care a luat AMD și n-a fost mulțumit și a schimbat pe Intel ca procesor. Deci nu știu ce să zic, sunt ciudate AMD-urile. Mai am fratele meu, încă unul. Aici ce trebuie? 12. Dacă nu, mă mor tot pe aici. Moară ce bilan. Da, dar să știi, uite, ca să pot să zbor aici a trebuit să fac un șir de quest-uri, de achievement-uri, de... Nu puteam să zbor. Eu n-am putut să zbor mult timp aici. De a le făcuse, eu nu. Și m-am enervat, zic, ai, frate, nu mai suportam. Și mi-am făcut să pot să zbor. Nu puteam să zbor, trebuia să merg cu mount-ul pe jos. Era nașpa. Andrei Niță, salut, frate! Sunt mulțumit de performanță, da. Arcul unde pică? Păi eu am transmog.
Deci am arma asta care pică în... la Enzot pică arma asta. Uite. Dar poate să ți-o dea și la weekly chest, la când faci mitice. La final de săptămână îți dă un chest, în funcție de ce e mitică, cât de mare ai făcut-o. Și poate să-ți cadă acolo. Iar transmogul pe care l-am eu acum este de engineering, de la artifact, de la... Sunt o vulpiță. Vulpița. Lol, acum mi-am dat seama. Sunt vulpița. Cu Viorel. Amoară tanțetilii. Androidul la hoardă, da, toate le-am la hoardă. Boni. Care după ce a jucat WoW? Uite, întreabă Ștefan. Uite, Boni joacă sigur. Shepard șamanul cred că joacă și el. Skin-ul de la Arc mă interesează pentru transmog și pe mine. Deci meserie. Mi-l poate face cineva? Ți-l arăt imediat, Shepard șamanul. Ți-l arăt cum poți să-l iei. Este skinul de Beast Master pe care îl cumperi din Dalaran cu 7000 de gold, de la Engineer. Te duci la ingineri. În Dalaran și îl cumperi cu 7000 de gold. Ceva de genul, 7800, ceva de genul. Deci e singurul skin artifact care se cumpără pe gold. Restul de la Marksman și Survival se fac cu quest-uri. Ăsta poți să-l cumperi direct. Uite, ți-l arăt imediat. Deci uite, ăsta e. Și ăsta se cumpără cu gold. Titan Strike skin. Îl iei, te duci în Dalaran și îl cumperi. Nu trebuie să faci nimic special. Așa, băieții. Hai să luăm, să dăm cost. Da, du-te în Dalaran și iei. E chiar mișto și îți face să tragă cu săgeți cu electricitate. Ia să vedem, băieți, ce ne-a dat. Boots de 445, eu am de 460, deci trash. Ok. M-am lămurit. Deci trash. Let's go. Mă duc și în Uldum rapid și gata. Bă, ăsta e chiar foarte interesant, mie îmi place. Și când tragi, ți-am zis, îți transformă săgețile în bolturi de lightning, așa. Curent electric. Se vede super mișto. Eu mi-am făcut așa pentru că am vrut să am un transmog care să arate ca un inginer. Ați văzut că am și o cască pe cap. Uitați. Cu inginer și mi-am luat și peturi mecanice. Pe care nu le am la mine acum pentru că vreau să am lupus, să am Primal Rage, să am Bloodlust. Pot să dau Bloodlust cu peturile. Dar așa, uite, am colecționat aici să vă arăt, am peturi ca la Balamuc. Uite, am toate Spirit Beast-urile, uite. Ever posibile. Și mi-am luat peturi mecanice, ia uitați. Și
papagalul ăsta, e mecanic. Și oaia mecanică, este o oaie în pădurea Elven Forest de la Alianță. Poți să dai tame la o oaie mecanică, eu. What the fuck, dai atac cu oaie. Să moară dai atac cu oaie, să moară Franția dacă nu ataci cu oaia, ești nebun. Dar deocamdată îl folosesc pe Fenrir ca și pet pentru că este wolf și poți să dai Blalas cu el. Și Fenrir a fost adăugat în 8.3. După ce te duci în Halls of Valor pe Mythic, pe care poți să o faci ușor acum la solo, o faci singur. Și după ce îl omori pe primul boss, Heimdall, și pe urmă pe Fenrir, apare în vizuina lui varianta lui pe care poți să-i dai tame. Și uite, e super șmecher, uite, s-a prins și runele când alegi pe el, uite. Când aleargă s-a prind runele pe el. Și mi-am luat două bucăți, unul într-o săptămână, poți să iei unul pe săptămână. După ce se resetează dungeon-ul, poți să mai... Când se resetează dungeon-ul, mai iei unul. Ce, baby? Da. Și e super șmecher că are Primal Rage, de asta am luat. Și am vrut să am un pet pentru Primal Rage și mi s-a părut Fenrir cel mai interesant, că e și cel mai nou. Așa, băieții! Ce vreau eu? Uldum. Let's go. Nu merg donațiile prin PayPal? Pă bune. Cum să nu merg? Ia stai să verific și eu tipi stream-ul. Poate s-a întâmplat ceva pe acolo. Bă, că e tot în regulă aici. E ok. Ia să vedem pagina. Băi, văd că merge la mine aici. La mine merge, mai încearcă. Ok, bradere, mulțumesc pentru intenție oricum. De unde e pisica mecanică? Băi, ca să faci... Ca să... Hai să opresc sonor să mă auzi mai bine. Ca să dai tame la peturi mecanice este o chestie mai interesantă. Doar gnomii de la Alianță au ca rasial să aibă puterea de a da tame la peturi mecanice. Toate celelalte rase, chiar și de la Alianță și de la Hoardă, ca să dea tame la peturi mecanice, trebuie să învețe un Matrix pe care îl craftează inginerii. Poți să-l cumperi dacă ai noroc să-l găsești la Auction House, făcut de alți ingineri. Dacă nu, trebuie să-ți faci tu engineering-ul și e foarte complicat pentru că trebuie să te duci în Legion, să-ți cadă un coin foarte rar care cade la orice mob, la orice dungeon, este rar, nu știu de unde cade și cu un coin de la cumperi rețeta de să faci Matrix-ul din Dalaran. Când am văzut fratele meu și m-a apucat să farmez, zic, mamă, când nu-mi cădea coinul ăla. Și m-am dus la Auction House și am avut noroc să găsesc Matrix-ul făcut de altcineva și era 15.000 de gold. Zic, dă-l dracu, am dat 15.000 de gold și l-am cumpărat, că nu, ca să farmezi singur ca nebunul. Uite, îți arăt acum ce item ca să cauți tu pe... Îți dau link acum. Ca să știi ce trebuie să farmezi ca să dai tame la peturi mecanice. Și mi se pare super șmecher să ai pet mecanică, n-au toți. Așa, băieții. Ia să vedem. Îți arăt imediat. Iată despre ce item vorbesc. Acest item îți permite să dai tame la peturi mecanice, dar
poți să-l cumperi de la Auction House. Eu nu te sfătuiesc să-l farmezi, pentru că depinzi de coinul ăla care cade în Legion, în orice dungeon din Legion și raiduri. Și coinul ăla poate să cadă peste 3 luni. Stai cu ochii pe Auction House și dacă găsești un Matrix de ăsta, îl cumperi direct. Îl cumperi, fratele meu, că nu se merită să farmezi. 15.000 de gold am dat. Sănătate, dădeam și 30.000. Și 50.000 dădeam. Pentru că nu se merită să farmezi. Așa, băieții. Ia să vedem. Ce nu-ți merge? Ah, PayPal-ul. Nu știu, fratele meu. Să încerce cineva PayPal-ul. Să vedem dacă merge. Altcineva. Hai, rupeți pe donații. Cât suntem pe la fiecare câte 1 euro. Let's go. Haide, frate! Hai cu donațiile alea mari. Să moară tanțetele. Rupeți donațiile să vedem dacă merge PayPal-ul, frate. Ștefane, dacă tot ești în ram ca hen, ai reputație exalted și ți-ai luat Camila? Da, am cu ăștia, mi se pare. Camila o am, da. Am Camila. Ia. Din ce a fost asta? Ram ca hen. Da, am Camila o am. Nu știu dacă am farmat pe ăsta, da, am Camila. PayPal-ul face figuri. Cap în gură îi dăm. Așa, băieții. Mario, salut Mario, ce faci? Totul bine, Mario? Ia ce am de făcut aici. 8 Soul Rescue. Trebuie să salvăm 8 suflete. Let's go, bradere. Primul e Fly Master-ul. Vino să te salvezi, nebunule care ești. Și uite, mi-am luat totul mecanic, gen, uite, și mount mecanic. Să merg pe mecanic. Și pet mecanic, am un pet. Un roboțel. Ah, nu pot să-i dai aici. Nu pot să-i dai. Fuck, man. Hai că trebuie să-i bat pe ăștia până la urmă. Am 458 pe asta. Fii atent că nu mă lasă să ies de aici. E rupere pe damage, Beastmaster Hunter. E rupere. Gata, am terminat și aici. Ce vrei, șobolan? Te rog, Satu, mulțumesc pentru abonare, forțirii! Bine ai familie vikingilor!
Nu dai cu serosatul cap în gură, ți direct. Seama dacă nu te execută. Ștefane, astea de la tip jar fac fițe. A, de la tip fac ce fițe, deja îmi fac... Adică, motancule, zi. De la tipi stream te referi, nu? Alex, Ofrez, Ștefan, vă să-mi accept friend request, te rog. Da, Alex. Gata, fratele. Băi, toți care jucați o pot să vă accept prietenii la toți, că și așa nu sunteți mulți, da? Dați-mi friend request, găsiți tag-ul în descriere și vă bag. Așa, gata, am terminat pe ăsta. Tu știi în raid? Ce raid e? Mialota? În Darkshore. Iar mă pune să bag buletinul și ultima tranzacție de la cardul Revolut. Nu merge. Băi, eu cu Tipeee Stream-ul mie mi-a închis contul. Mie la Tipeee Stream mi-a închis contul de donații cu cardul. Puteam primi numai cu PayPal. Și am dat delete la account. Am dat delete la Tipeee Stream și am făcut altul. Chiar uite, când am dat delete nici nu am uitat dacă mai aveam donații acolo lor. Da, nu cred că aveam. Dacă aveam vreo 50 de euro, am dat delete și mi-am făcut altul, pentru că mi-am făcut altul cum trebuie. Pe celălalt Tipeee Stream aveam adresa... Ai văzut că trebuie să trimiți bank statement, o daie de la bancă, ca să dovedești că... Așa. Și eu aveam bank statement de la contul meu din România, de la BCR. Și acum am trimis, am băgat Revolut și bank statement de la Revolut. Că poți să iei bank statement de la Revolut, pac pe telefon, îți iei statement și am trimis bank statement de la Revolut ca să corespundă, că așa aveam Revolut și BCR. Și de-aia mi-a închis-o. Nu se potrivea. Și deocamdată merge. L-am schimbat de acum, de când m-am apucat iar. Să vedem dacă o să țină. Da, și totul bine deocamdată. Dar ăla l-am închis, lol, nici nu am uitat dacă aveam donații acolo. Ai. Viața merge înainte. Am făcut săptămâna un Mythic 14, unde mi-a picat bel de 465. La Weekly Chess mi-a picat fix același item de 470. Da, e aiurea cu Weekly ăla, câteodată îți dă niște iteme aiurea. Shepard Shaman. Da, și ideea joacă WoW. Da. Bonnie. Da, nu intru acum pe Druid. Mai stau un pic. Am timp toată. Dacă n-ai timp, nu-i problemă, că mă boostează și ideea. Mai târziu. Vreau să joc și pe ăsta un pic. Ia suntem. Armură. Da, aș vrea armură. Eu sunt pe DPS acum. Pe DPS am best in slot. Băi, este că la un moment dat nu mai are rost să faci weekly astea? Adică dacă îmi dă 445 armură, eu nu am nevoie. Nu? Poate să-ți dea cu corupție? Deci nici nu cred că are rost să-l fac. Mă duc doar în Oldham. Le fac degeaba. Da, păi dacă îmi dă de 445, ce dracu, că nu e upgrade, n-am ce să înlocuiesc. Uite, pantalonii sunt singurii care sunt de 445 și au socket, adică nu cred că îmi dă, doar dacă îmi dă cu corupție ceva, dar nu cred. Ce, poate să-mi dea cu corupție, bani? Că e pierdere de timp, nu mai fac. Gata.
Mă duc în Uldum să fac alea 2500, atât. Și asta. Eu nu le fac niciodată. Șansa prea mică. Da, ai dreptate. Nu, nu mai fac nicio, că mă va pădurit pe urmă dacă e. Salut, eu sunt Mario cu Mici. Aici pe alt cont, Crazy Mario. Teo, salut Teo, ce faci? Nu. Pe ăsta nu stau mult, degeaba m-ai invitat. A, vii acum aici. Hai. Eu astea o să le fac doar pe astea 2500, nu mai fac costurile, că n-are rost. E prea mult timp. E rupere Demon Hunter. Da, damage. Oh, a venit și un rar aici. Ia să-l leșinăm un pic. Oh, mișto damage ai. Forțini. Cât ai item level? Ia, 466. Blană. Let's go, bradere. Ăsta Demon Hunter l-am făcut mai mult pentru tank. Dar rup și pe damage. Yeah. Cât ai dormit aseară? Păi am dormit când am ieșit de pe live. De fapt, de pe la 3 am dormit până la 11 jumătate. Cam atât am dormit. Fă-ți un caracter nou atunci, Boni. Evo, salut! Mulțumesc, Mario. Ai terminat cafea? Uite, eu o beau aici. Ia să vedem, băieții! Păi cam atâta cu astea. O să intru pe druid acum, Boni. Am un mage. World 4 la DPS. La Xanesh. 460 item level. E fire. E pe fire sau pe ce?
Ah, eu am uitat să fac cu Hunter-ul. Mamă. Și pe ăsta mai era ceva. Pe Hunter trebuie să craftez la The Mount și să mă duc să vorbesc să fac quest-ul The Mount. Bă, nu uit. Bine că mi-am zis. Arcane am jucat și sunt Wall 4. Te-ai mutat pe Fire. Arcane e mai distractiv din punctul meu de vedere. Nu mi-am mișto Arcane? E bland. Ia uzi, locul 4 mondial pe Arcane, man. Nu o dai cu românii. Rup românii la WoW. Bine ai revenit, Calestenic. Ce comentarii citești că nu văd? Ce, nu vezi celelalte comentarii sau ce? Evo. Mulțumesc, Ștefane. Boghiu. Așa, deci pe ăsta hai să craftăm un jard. Ca să nu uit că trebuie vreau să-mi fac mount-ul ăsta, Sky Golem-ul. Am rețeta și trebuie să craftez pe un jard ăsta în fiecare zi. Am 7 bucăți, 30 de bucăți trebuie să strâng, mamă. Nu, 8 bucăți am. Și trebuie să vorbesc cu nebunii ăștia, cu nebunul ăsta în Uldum aici, că îmi dă un quest. Și îmi dă mount, șobolan. Uite șobolanul acesta. Coleg 10 Crystal Void din are să asalt Ender. Ia să le-mi găsesc pe aici. Că aș găsi. Și că se găsesc. Ia. Unde dracu sunt, frate? La Panda am fost și l-am găsit, dar aici n-am fost niciodată. Aici ar trebui să fie. A, uite-l. O trec. Rătorbat. Ok, brother! Fuck, man! Îl mai știi pe Cutlass Royal? Da, frate. Cred că o să cumpăr și eu jocul. Vreau să fac un panda șaman. Da, frate. E funny. E funny banii. Șaman, panda. Funny banii.
8 bucăți. Ai pierdut canalul? Grigore Cătălin, sal, frate. Hai că le-am făcut și pe astea, mă duc să dau. Trebuie să strâng 5.000 de chestii de-astea și o să-mi dea un mount dintr-un ou. Colectez pentru un ou din care va ieși un mount. O dihanie. O urătanie de mount. Să vedem ce îmi va da. Ia suntem băieții. Iată aici, vedeți? Avem un ou aici. Iată-l. Și din acel ou îmi va da un mount. 2700. Dar trebuie să nu uit să fac în fiecare zi. 3000 din 5000. Ok. Cam asta. Bă, acesta. Să intru pe druid acum. Ok, bradere. Intrăm pe druid acum în forță mare. Bățioare. Hai cu ceva bun, baby. Hai cu ceva bun! Fuck, man, dacă nu explodezi aici, Ilișa. Ce ți-a dat? Belt. Băi, cald, am început să fie cald afară, să închid geam. Dăm un pic la aer. Ia să vedem, băieții. Bă, da, 108 acum. Ia zi, Boni, te bagi? Ia zi, cum facem acum? Că sunt 108, adică băgăm de-astea normale? Te scalează acum, nu? Zic până în 110 te scalează și pe tine și nu faci mare lucru. După 110 am văzut că nu mai te scalează și poți să rupi tot. Hai că fac aici dacă e. Nu, da, știu, am făcut eu și până... Vrei să faci așa un run, să vezi cum e? Hai să faci un run așa. Dacă ai timp. Și de la 110 nu mai scalează și atunci rupi norma. Atunci e boosting-ul, 110. Acum e, o să-ți facă gear-ul mai slab, gen. Te scalează... Poți să faci și PvP, da, sigur că da. Battleground, arene, ce vrei tu. Dragoș.
Illusion Raw, mulțumesc pentru abonare. Bine ai de familia vikingilor forțini, frate. Pune pe like să moară tanțetirii. Fuck you gonna do? Iată că se umple paharul cu abonați acolișa. N-a mai căzut în pahar? Ba da, uite că merge, văd. Așa, băieții! Băi, ce face? Nu găsim? Păi să ies, să intrăm încă o dată. What the fuck? Nu face nimeni la ora asta? Dragoș, nu mă deranjez cu nimic, nebunule. Poți să mă întrebi 100 de întrebări. Îmi face plăcere să răspund la întrebări despre WoW. Că îmi place să văd că mai sunt și alți oameni interesați de WoW. Sigur, mă întreb când vrei tu, ce vrei tu. Să moară tanțetilii. Bagă întrebări acilișa. Bodega Combo, salut. Daniel Toader, forță porținii. Scraprac în oață, moară tanțetilii. Dacă nu spargem ceva aici cu vikingii. Fuck, man. Alrighty, buddy. Băi, ce face? Nu găsim... Oh, man. Uite. What the fuck? Da, ia să mă duc eu în ordimar. Overwatch nu mai joc deocamdată. Luca. Tot Legion cred că îmi dă ea. Shadowpan, Nagran. Draenor. The fuck? Da, tot în legiune acolo. O, că astea sunt retardate. Time
Să moară tanțetilii. Nu găsim noi un healer și 2 DPS. Ce fac? Ciudat. Oare mă ține atât de mult în queue că sunt cu tine sau? Ia stai să vedem. Ia să mă bag singur. Ce clasă recomand pentru început? Cea mai simplă clasă de jucat, cea mai fun și cea mai jucată clasă din WoW este Hunter. Fă-ți un Beastmaster Hunter. Fă-ți un Hunter și alege spec-ul Beastmaster. Cea mai easy și cea mai fun și cauți și peturi și e distractiv pentru începătorii super șmecher. Și la Beastmaster ai 4 butoane, e cel mai simplă clasă de jucat. Și te distrezi, cauți peturi, chiar e caterincă. Pentru începători e cel mai șmecher, zic eu. Și e și cea mai jucată clasă din joc. Toată lumea joacă Hunter. Da, Hunter. Iată că am intrat. Hunterelu. E fun. Când nu mai ai ce face, te întorci pe Hunter și mereu te distrezi. Mai cauți un pet, mai una alta. Da, e șmecher rău. Beastmaster e OP acum, da. Ia stai, că avem un apel la Cidice. Tried every key, she needs you more than you know. To know she won't be let go. We're so much more than their gold. A keeper, the ground won't stay soft for long. I cannot sleep when she's gone. I think I just wrote a song to free her. You held your heart up when you buried it deep. You closed your eyes and then forgot where you sleep. I'll find a way to tunnel underneath. I will find you, find you, find you, find you. Now you're there with the smoke in your eyes.
words are not gonna break. I don't care how long it takes. I'll be there, and it was you all along, the one who gave me my song. All of this pain makes me strong. I'll be there. You held your heart up when you buried it deep. You closed your eyes and then forgot where you sleep. I'll find a way to tunnel underneath. I will find you, find you, find you, find you. You held your heart up when you buried it deep. You closed your eyes and then forgot where you sleep. I'll find a way to tunnel underneath. I will find you, find you, find you, find you. You held your heart up when you buried it deep. You closed your eyes and then forgot where you sleep. I'll find a way to tunnel underneath. I will find you, find you, find you, find you. You held your heart up when you buried it deep. You closed your eyes and then forgot where you sleep. I'll find a way to tunnel underneath. Find you, find you, find you, find you. Those who challenged me only speed themselves to an agonizing death. So says the shadow, Xavier Sigil. Be still, worm. I will deal with you shortly.
Da, băieții. Așa. Ăsta a fost main-ul meu în Cataclysm, druidul. Druidul era cel mai OP tank în Cataclysm, Guardian. Cel mai bun. Adică făceai riolit în Firelands solo. Era singurul tank cu care puteai să faci riolit solo. Ținea stack-uri pe el ca la Valamuc. Îmi plăcea. Și am super experiență pe el. Îl rupem. Și sunt curios cum e acum. Că ăștia zic că e slab, da? Eu cred că e ok. Și că e slab până îți iei gear. Că depinzi mult de HP și cu cât ai gear mai mare, cu atât ai HP-ul mai mare. Și vedem care-i treaba. Dacă nu rup, oricum, trebuie să știi să și joci. Să-ți dai cooldown-ul la timp și alea. Și îmi place faptul ăsta că poți să dai Iron Fur cu Rage-ul. Poți să-l folosești pentru Iron Fur ca defense. Sau dacă te simți puternic și ai heal... Ia, stai că să știi aici, what the fuck. Dacă te simți puternic și ai heal ca lumea, poți să dai rage-ul pentru să-l folosești cu maul și damage mai mult, știi? În loc de Iron Fur dai maul. Și mi se pare mișto să poți să controlezi tu dacă vrei damage mai mare sau defense mai mare. Ori îți dai Iron Fur dacă vrei defense și ai nevoie, și dacă n-ai nevoie dai maul. Și mi se pare super șmecher. Ok, bradere. Da. Mulțumesc, Ștefane. Rupem cu telefon, cu tot. Nu o dai cu mine. Deci mi se pare super șmecher, druidă. Am fost eu obișnuit mult cu el și îmi place stilul de joc. Îmi place, cel mai mult îmi place că poți dai charge. Și am un charge normal și un charge cu care dau stun și întrerup. Dar pot să folosesc charge-ul ăla pentru stun și întrerup și ca charge. Și am două charge. Dau charge într-una. Jar, stânga, dreapta. Mi se pare super șmecher. Și îmi place că are toate loviturile sunt AOE. Să nu mă dacă nu sparg pe AOE. Deci în mitice mi se pare killer. N-ai cum, deci AOE rupi. Ajuți ca cu DPS ca la Balamuc în mitice. Hai să vezi ce rup eu. Așa, bradare. Ce faci eu, bolani, care știi? Așa, băieți. Oare putem să dăm skip la ăștia? Ia să vedem. Nu cred. Mama voastră de vagabonți. Așa, băieții.
Alex Games, ce faci, frate? Bine, Alex. Uite, le volesc druidul ăsta. Că pe main-uri am jucat, mi-am făcut treaba, nu prea am multă treabă pe alea. Uite, mă distrez și eu cu asta. A, uite, avem aici un rar. Aoleu. Să moară Town, dacă nu i-am disperat. Da, fratelo. Moară Cibilan. Da, bro, e tot ok. Am notificare. Am primit notificare. Hai că fac level acum și pormă încă un dungeon, cred că mai trebuie. O dracu, m-ai luat în mâna, Chili, și-au... turbatule care ești. Better video pending, Neața, hello! Hai că e Neața dacă e, la unii e Neața acum. Și eu mă mai trezesc târziu câteodată. Și la mine dimineața câteodată e ora 3, după masă. Am făcut level, n-am făcut. God damn it. Die at the hands of Xavius. An empty threat. You hold no sway over this realm, Nightmare Lord. Bold words for a prison. Even an echo of my... Ce zici, Better Video? Cum e reclama aia cu babele alea? Better? Better!
Uite și tu cât de fan e cu AOE, cu... Pare fan rău. Așa, băieții. Să dăm skip la un boss pe aici. Șmecherie. Ce a făcut ăștia? Ce faci bolan aici? Cu cine te bați? Bate cu mine. Băi, ce proc mișto are Moonfire ăsta. Cade într-una. Da, trebuie să plătești, da. Trebuie să plătești 13 euro pe lună. Mie nu-mi place WoW clasic. Eu m-am oprit la 3, 3, 5 și o să rămân la asta. Te referi la că o să joci tot ăsta de-l joc eu? Retail-ul? Clasic am încercat, am zis că mamă, o să joc clasic, o să rup. Am încercat și am rămas la level 12. N-am mai putut, că nu, e diferență mare de calitatea vieții, cum ar veni, de... Și nu pot să joc clasic, nu mai pot. Doar cine-i hardcore așa poate să joace, eu nu mai pot. Nu am răbdare. Am crezut că o să am răbdare, că o să-mi placă, dar nu. Că sunt multe schimbări. Dar și acolo, uite, acum s-a îmbunătățit mult cu... Poți să ai și acolo adoane, o grămadă acum, înainte nu erau. A, 335. Care era? Ce expansion era atunci? Alex. Care era atunci? Burning Crusade, Wrath of the Lich King, care e? Am Wrath of the Lich King. Da, asta mi-a plăcut și mie cel mai mult. E frumos. Am avut gilda mea acolo în Wrath of the Lich King. Am dat ICC Heroic. Eram pe forțini. Mă, ce face șobolanul ăsta? Și damage are șobolanul ăsta. Da, mi-a plăcut Lich King. Mă, ce fac, frate, ăștia? Nu-i dă damage, să moare asta mâine. Fuck, man. Și greu moare, fii atent. A plecat cineva, sunt eu și cu 2. Au rămas afară ăia, băi, ești nebun? Sunt doar eu cu ăștia aici. What the fuck, acum am văzut.
Ăștia vor să mai omoare bossul ăla din urmă. Tu omorâți-l voi. Așa vreți. Pe bune, n-am avut healer? Am jucat fără healer? La bossul ăsta? Acum am văzut. Au rămas 2 DPS cu mine. Deci n-am nevoie de healer. What the fuck? De-aia spamam, eram eu la low HP acolo și spamam abilitățile de defense. Deci n-am nevoie de healer, așa de OP e. Ci că nici nu e OP, ci că e prost Guardian Druid. Băi, mă lași. Cred că sunt retardați ăștia care joacă cu el. Nu o fi bun la mitice de-alea, plus 20, dar așa e bun. Hai să ne dăm un ăsta. Dacă toți sunt băieții calmi. Eu n-am observat, am văzut că au rămas 2 prinși afară, dar eram cu DPS și n-aveam of healer. Dar mie mi-a plăcut mult druidul, am jucat Cataclysm, a zis, cu druidul am făcut Cataclysmul. Și la Riolit în Firelands făceam solo tank. Mai băgam un DPS în plus în raid. Că n-aveam nevoie de off-tank, să luam stack-uri de alea ca la Balamok, era insane. Cel mai bun era Guardian Druid. Și acum am ceva heal, am heal cu Frenzy Regeneration. Am și Iron Fur, îmi dă armură ca la Balamok. Mai am niște plus că am și talent, îmi dă heal. Și rezist. Unde e? Uite aici. Îmi dă 1,5% maxim health la fiecare 5 secunde. Deci e insane. Ursulețul. Așa. Clasic pentru hardcore. Și no liferi. Da, e ciudat clasicul ăla, să mă, dacă nu. Sea of Thieves ar trebui să încerci, o să-ți placă. Băi... am urmărit Sea of Thieves, unii streameri de pe Twitch TV, urmăream când jucau. E mișto joc. Dar eu n-am nevoie în momentul ăsta să încerc alte jocuri, că sunt mulțumit cu ce joc, știi? Da, înțeleg ce zici și mulțumesc pentru sfat. Și e mișto ăla, da. Urmăream alți streameri când jucau joc. E mișto. Da, îți dai seama că am văzut că aveam mulți prieteni și acolo e catering. Alrighty, buddy. Hai că am găsit și healer-ul. A plecat healer-ul. Hai să spunem hello aici la party, să fie totul bine.
City. Oh, avem și pe ăștia asta. Deci pe coșa. Au, te pe locul 2 la damage aici. Deci că se ducă. Nu vrea să-i dau taunt ăsta, ten. Ok. Acum și facem 110 și până începe distracția. Deci după dungeon ăsta o să fac level și gata. Am scăpat de parnaile astea de dungeonuri. Iată, m-am făcut focă. Așa, bă, Yeti. A, nu mă întorc pe 3. Rămân pe retail, bineînțeles. Și am mică barcă pentru 2 și rupeam tot. Ne băgam la galioane, fiindcă galionul e mare și îl manevrau greu. Am înțeles. A, și băteați voi cu barca aia mai mică. Super șmecher. Zatia, unde? They know we're coming now. I hope our allies can keep their main forces occupied long enough for us to complete our mission. Quickly, into the barrels! I'll hold them here and join you downriver. No, I won't do that. I will find my own path and rejoin you on the other side. I-am dat lui nebunul ăsta chestul, că eu am heirloom și el nu are. Și i-am dat lui ce să fac. Salut, Răzvane! Mulțumesc frumos!
A, ești alianță, va să zică Alex. Ești o alianță spărcată. Da, fiecare cu ce îi place, Alex. Am jucat și eu la alianță, să știi, la început. Și cel mai mult din joc îmi place muzica din Elvin Forest. De la Starting Area la Human. Mamă, ce-mi place. Deci e muzica mea favorită. E cea mai nostalgică muzică pentru mine. Deci tot la alianță, vezi? Eu nu mai am rivalitate așa cu alianța, că joc PvE, nu mai joc PvP, nu joc. Și mi-e indiferent de rivalitate. Îmi place să ne ajutăm la unele quest-uri cu alianța, e Catrin. Ce rasă e top DPS în versiunea curentă? Păi fiecare clasă... Hai cum mă moară ăștia. What the fuck? Voi, băi. Unde e healer-ul? De fiecare clasă are o rasă anume care... De exemplu la Hunter era... Trollul. Și chestii de genul. Uite-te și tu. Depinde ce vrei să joci. Mă, ce nu mai e healer? Ce se întâmplă? Ce face și ăla? Nu mai are mana? What the fuck? Dacă vrei să-ți faci Hunter, Răzvane, nu știu ce îți faci. Ia-ți Troll. Troll Hunter. Pentru un începător, Hunter e cel mai caterincă și easy. Beastmaster Hunter și fă-ți un Troll. Top DPS este Fire Mage, Warlock Destruction și Beastmaster Hunter. Ăștia trei sunt top. Ăștia de la Method zic că Destro Warlock ar fi mai bun ca Fire Mage, dar e situațional, depinde cu ei joacă ca turbații la anumiți boși sau nu știu. Deci Destro Warlock, Beastmaster Hunter, uite Warrior Arms și Beastmaster, Warrior Arms, Warlock și Fire Mage. Ăștia patru sunt boși. Rup ăștia. Deci alegeți una din astea patru. Da, easy de jucat e Beastmaster Hunter. Cel mai easy din toate. Ai 4 butoane și restul cooldown-uri. Da, și până la urmă, în afară de astea 4, poți să joci orice. Orice îți place ție, cel mai mult. Dacă vrei să știi tu așa care sunt, astea ar fi. Ți-ți place mai mult PvP-ul, Alex? Fiecare cu ce îi place mai mult, da.
Demonology Warlock. Da, și ăla e bun. Și e mai fan decât Destro. Am și eu Warlock și tot Demonology am jucat. Am Warlock destul de bun, Gary. Are 450 aproape item level. Demonology. E Caterinca și ăla. Aha. Uite, îți spune shield acolo. Main pe Monk. Da, continuă cu el că o să se schimbe. Gen în Shadowlands poate să fie Monk-ul tău, o să fie bland. Uite și Beastmaster Hunter. Mereu a fost mai bun Survival sau Marksman. Da, eu am continuat pe Beastmaster. Numai Beastmaster am jucat în toate expansionurile. Și la un moment dat mergeam în raid-uri și întreceam Marksman, Survival, îi făceam la damage. Și mă bucuram când îi făceam, chiar dacă nu eram top. Și acum uite că s-a întors roata. Acum Beastmaster e mai bun. L-au făcut mai bun. Așa și cu Monk-ul tău. Stai pe Monk acolo, dacă îți place Monk, ce contează că nu ești top? Fă tot ce poți tu să fii top și aia, mergi înainte. Și o să aștept să... o să-l mai modifice și o să fie bun din nou. Că așa fac ei, o rotație de asta. Când nerfează o clasă, când bufează altă clasă, așa se întâmplă. Ca să nu se plictisească lumea, să-mi schimbe topul mereu. Foarte slab, am uitat special pentru că eu... Aha! Chiar nu știu cum stă treaba în Shadowlands. Ai idee cum stă... De exemplu, Fire Mage, Beastmaster Hunter o să mai fie top în Shadowlands? Cine stă cel mai bine? E cel mai bun monk în Shadowlands, zice, ia uite. Ce boni. Așa că, bagă-te. Beastmaster, oricine. Că mie îmi place Hunter-ul. Mergem înainte pe Hunter să moară, dacă nu spargem, dărâmăm ceva. Moară danțetile. Uite, facem pull aici tot dungeon-ul să moară, dacă nu rupem. Mai e unul. Și faci șobolane altceva. DM primește mult buff damage, mamă. Love. Dar știi de ce? Știi de ce primește Beastmaster-ul Hunter buff? Pentru că e cea mai jucată clasă și îl joacă mulți copii, gen. Și normal că trebuie să bucure clientela cea mai majoritară, care sunt copii, să se bucure și ei, care joacă Hunter cel mai mult. Nu trebuie să fac Hunter cel mai puternic dacă e cel mai jucat. E logic, pentru că e business. Asta e. Mie îmi convine, că am și eu Beastmaster. Hehe. Hehe. Îmi convine și mie. The fuck, man, dacă nu-mi convine. Așa că băgați-vă, faceți-vă și voi un Hunter. Că o să fie mereu bine cu Hunter. Pentru că e cea mai jucată și o să fie bine. O să o bufeze mereu ca lumea. Monk-ul dă cel mai tare, cap în gură îți dă direct Monk-ul. Să moară dacă nu te execută. Te leșină. Te leșină, îți dă la picioare, cu boss-uri de-alea, te curentează la urechi, îți dă. Cu bâte, cu sape, să moară dacă nu. Te leșină. O, dracu, ia uite, m-a luat în gură. Băi, m-a luat în gură.
Vezi să nu iei altceva în gură. O dracu de aici. Aici e un chest secret dacă știe Demon Hunter, dar nu știe, pareza. Uite, pe perete aici e o cameră secretă. Oare pot să ajung eu, oare? Ia să vedem. Nu pot, cad pe lângă ea. El poate, ca Demon Hunter, să planeze. A dat-o jos. A, e deștept. Bravo. Uite, frate, a dat chestul jos. I-am zis GG Demon Hunter, you knew about the secret chest. The fuck, man, nu mă dai. Zice, of course, și râde. Hai că aștept frumos din partea alea, bravo. Bățuri de-alea, sape, să-mi moară dacă nu. O dracu de aici, de gras unde fugi. Vezi să nu faci întindere la picior. O, burta aia mare. O dracu de cilișa. De burtos ce ești. Uite și ăsta pe scorpion. Băi, turbatule, unde te crezi la nuntă, dansezi atâta. Ia uite-l. O trec. Uite, are curenturi până... Are bățuri, dar te curentează, uite, are curent. Au făcut pull? N-au făcut. Oare fac și eu level? Sper să da. Salut, Dipol! Ce faci, frate? Mafia grea pe chat. Nu ai citit mesajul meu. Eu pe 335 mă joc ca și multiboxer. Aaaa. Băi, cum e, frate, cu multiboxul ăla? E Caterinca? E mișto sau? E distractiv? N-am încercat niciodată. Păi și cum faci, frate, multibox? Plătești mai multe conturi ca turbatul? Câte ai? 5? Ce să fac? Uite, acum am trezit și am zis să intru și eu pe ou. Porținii dipol. Ou este viață. Nu, dai. O, dracu, cum ai dat în lavă! Mama, cât m-a aruncat! Și turbat ești! Băi, unde te crezi? La circ! Ia uite-l! O, dracu, cu tauntul tău! Ia uite! Băi, dacă nu m-a... Hai că m-a dat în... Hai, dă, ce m-am speriat! Am zis că am făcut pull. M-a dat în ăia de pe margine, dar nu erau activi. Poate mă... Dar niciodată nu m-a aruncat așa. Are ceva cu urși ăsta. Băi, tu te dai la urs fără băți. O, dracu, da, cilișa. Ia uite-l cum faci. Ia uite-l. Băi, de... Oh, hai de mama mea. Ia uite-l ce s-a întâmplat în rage. Băi, turbat. Mama, a dărâmat tot ăsta cu mine pe aici. Ăsta are ceva, ăsta chiar vrea, băi, vrea să mă leașine. Azi nu mă las până nu-l bat pe druidul ăsta, nu. Pumni în cap îi dau, ciocane. Nuke boss acum, că îi rupe în cap. Uite, fratele meu, dacă nu s-a terminat șmecherea. Că râd el. A, sunt morți ăștia. A, erau morți ăștia. Ce retardați. Păi dacă ați murit ca retardații, ce să vă fac? Level de 110. Ce să vă fac eu?
Unde e șobolana? Ai aici. Îi dau lui pantaloni, că eu poate îmi fac heirloom-urile. Să vedem. Așa, băieții. 10 momentan. Aș vrea vreo 20-30. Hai că nu e sănătos, vrei să faci raid singur, cred. Îți iei 30 de DPS și faci raid singur. Păi și plătești 10 conturi, adică 130 de euro pe lună? A, nu plătești nimic, pe 335 e gratis. A, stai, da. A, da, e șmecher. Păi și cu 20-30 cum ai, ce ai putea să faci? Am făcut 110, da. Ce zici, să merită să leveluiesc heirloom-urile sau nu? Că iau 45, aș lua 45% mai mult XP. Să merită sau nu? Că îmi trebuie să dau 5000 de gold pe fiecare piesă. 1, 2, 3, 4, 5 piese. 25.000 de gold. Stai așa. Da, e 25.000 de gold irosiți aiurea, zic eu. Cred că merge foarte repede. Ia. Uite, am aici. Reputație All Guild. Stai așa. Uite aici. Experience gain 100%. Mamă, zici că ai o armată acolo, dracu. Lol. Speak quickly and speak the truth. Crit Mastery, Haste Mastery. A, ce for balance. Victory for Silva. Da, stai un pic, Bonnie. Tu mai ai treabă, baby? Vrei să vii să mă summonați la Freehold?
A? Da. Da, Bonnie, o să vină de ea, soția. Champion, Azeroth cries out for your Meet aid. Magni. Come to Silithus. There's something you need to see. Te invit. It's good to see you. Oh, brother! Fuck, man! Holy shit! Alex Games, mulțumesc pentru prezența pe live, fratele meu. Pune pumnul în chat să moară tanțetilii. Și o zi frumoasă să ai. Mihai Nicolae, ce faci, frate? Are 40 de caractere, să moară tanțeta. Pusti, salut! Zoco, salut, salut băieți! 100 de like-uri cu tine, mulțumesc Husti pentru like și tuturor celorlalți. Este World of Warcraft, Husti. Claudiu Stan pe felie. Pizzi. Pizzi! Fuck, man, fuck gonna do. Și iată că am ajuns 110 și acum drumul către 120 va fi mult mai ușor. Să moră tanțe. Băi, mi s-a făcut foame. A, vrei să vii și tu? Păi cât trebuie să fim? Trebuie să fim doar 3, e cel mai bine? Boni. Eu și cu tine. Și doar noi doi și să plece și de ea, nu? Aha. Am înțeles. Ok. Păi rămânem doar noi atunci.
Pararamelor. Gata? A, și facem doar noi doi fără alți. Nu mai invităm pe nimeni, nu? Gen eu cu tine. Ești gata? You must be level 220 pentru heroic. Dă-i pe normal. Ieșiți voi ca să rămân eu cu el. A? Păi nu, că fac doar eu cu el Dipol. Joc doar eu cu el ca să împarte XP-ul, nu știu ce. Ești tu să rămân eu cu el. Ia să vedem. Ia, go, nuke. Ia tot. Bagă. Mamă, cum crește XP-ul, să moară tanțeta. Merge, merge bine. Mai trebuie și pack-ul ăsta ca să vină bossul. Sau nu, îl sărim pe ăsta? Îl sărim pe ăsta? Alrighty. Facem decât ultimul boss, nu? Ok. Ce? Nu. Nu, că eu stau numai pe mount, nici n-am treabă. E mișto că poți stai și pe mount aici, e mișto dungeon, e mișto dungeon ăsta. Mamă, cât de mare e mount-ul ăsta, poate cadă pe pod. Oare pot să cad? Cred că pot să cad. Hai să mă urc pe altceva mai mic. Da, am avut și eu aceeași problemă, Shepard șamanul. Ieși din joc și intră iar. Eu am cumpărat-o și n-am băgat de seama, am jucat în continuare și a doua zi când am intrat am văzut că o aveam.
Zic, mă, ce drept. Dar prima dată tot așa, n-am avut-o nicio. Ieși din joc și intră iar și vezi. Și îmi spui dacă mergi. Dar exact același bug l-am avut și eu. Nu aveam, am cumpărat și... Mă, ce drept. Nu mi-a arătat, am dat bani degeaba. Zic, a, e. Dar a doua zi l-am găsit acolo. Da, crește XP-ul bine. Da, da. Să stau aproape. I heard the captains are meeting. A, ba da. Into that garden, we cut off all the heads from Da, this uite. Hydra at once. Not even fish drink like the bilge rats. You keep up with this zoo, Captain Eudora will want you at that meeting. If you get an invitation, this job will be easy. But just be slow. Of the wolves feel by the captains all at once. Your decision, Richard. Așa. Ne-am îmbătat. Hai că fac level acuși, nici n-am terminat dungeon. Băi, e tare că avem 100% XP, e momentul perfect să-ți faci un alt acum. E weekendul ăsta sau a fost toată săptămâna? Că nu mai știu dacă a fost toată, n-am băgat de seama. Mai e vreo lună. Băi, s-au gândit bine ei că știe că lumea până în Shadowlands nu mai are ce să facă și își fac alturi. Și s-au gândit să ajute și ei cu XP-ul. E foarte bine din partea lor, foarte frumos. Mă crapă ăștia să moară tanțetele. M-am făcut urs ca să rezist un pic. LOL, am făcut level, ding. Ding. Forțichi. Ia zi și ce par seama, nu ți-a apărut arcul? Ai dat restart la joc? Aha. Super, deci asta era cu relog-ul. Eu am aflat de-abia a doua zi, că n-am dat relog pe moment. Zic, mă, ce dacă n-am bani degeaba, nu merge? Super, mă bucur că a mers. Te vezi, e bine că mi s-a întâmplat și mie, ca să știi care-i treaba.
Păi cred că facem așa level mai repede decât ne-am așteptat. Că avem și buff-ul ăsta, cred că o oră jumate fără buff, dar cu buff-ul mai repede. Hai că vedem acum, dacă fac chiar level acolo la final de dungeon e insane. Bravo, itemul ăla, da. Și acum poți să dai odată, îl folosești odată itemul, Matrix-ul, și înveți permanent să dai tame la mecanici. Nu trebuie să mai îl folosești altă dată. Deci acum permanent pe caracterul ăla poți să înveți tame. Să dai... Vezi că e o ițica aia la... Uite-te pe Petopia. Intră pe Google pe Petopia și uite-te la mecanici. E o ițica aia în Elvin Forest. Sunt câini, cu lupii aia doi caterincă maximă. Și de ce? Ca să dai tame se numește unul treble și unul rush, R-U-S-H. Și ca să le dai tame trebuie să urmărești pe în pădure niște pete de ulei și ei sunt invizibili. Și când nu mai apar pete de ulei înseamnă că e acolo. Și dai flare să-l vezi și pe urmă freeze trap și îl dai tame. A fost caterincă maximă cu ei. Să le dau tame. Demetrix la oaie. Click pe ăsta. Chiar am făcut level iar? Da, nu. Am 111. Cum am 111? Parcă făcusem level înăuntru. Nu, da, zic, parcă făcusem level. A, și la final nu mi-a mai dat un pic. Un level pe run, da, e ok. Încearcă să iei cât mai mulți moni fără să te oprești. Ne oprim la ultimul boss. Ia încearcă așa. Să vină toți după tine la ultimul boss. A, te omoară? A, îți iei totuși ceva damage. A, uite că ți iei și aici damage, da. Am înțeles. Știi cum nu te crăpa dacă erai tank? Dacă erai tank, n-avea ce să-ți facă. Că-ți dai heal singur, e nebunie ca tank. Nu te dai... Tank Demon Hunter, rupi. Ar fi fost blană, da. Și îți dai și heal. Și are damage ca lumea. Da, e bine și așa oricum, e blană, e blăniță. Ce dă ăștia mie? O, dracu, da, acele așa. Las că în caz de mori, dacă tragi prea mulți, mă bat eu cu ei, scot toți urșii din mine dacă nu.
Dacă nu le dau să sară, mor cu ei de gât să moară tanțetirii, dacă nu îi spânzor. Băi, Caterinca... fii atent, du-te și ia oile alea, că e Caterinca. Trebuie să ai și petul aia, e prea Caterinca. Shepard șamanul. Du-te și ia oile alea, dar ai grijă să-i dai free strap. Neapărat. Că dacă nu-i dai free strap, când vine lângă tine explodează și te aruncă de acolo. Pe mine m-a crăpat. Am crezut că am timp să-i dau tame până ajunge la mine. Dar nu. N-am avut timp și a ajuns lângă mine, a explodat și m-a aruncat și m-a omorât. Zic, ia uite ce al dracu-i. Dacă îi dai free strap, n-ai nicio treabă. N-ai niciun stres. Decision, Mitch. Ce șobolan vrea să te crape? O dracu, vă omor eu pe toți acum. Băi, tu n-auzi de Rambo. Of, omă. N-are nimic. Am vrut să mă bat eu un pic cu ea așa, dar n-am rezistat. Vladian cu salut, frate. Snow Elite, salut. Mie îmi plăceau Spirit Beast-urile. Da, le-am colecționat pe toate. Pe Spirit Beast-urile le-am pe toate. Unele dintre ele chiar și câte două, gen Loke Nahak, leopardul din Sholazar Bazin, l-am de 2 ori ca să scot unul cu Animal Companion, talentul, primul din stable, ca să am 2 să fie șmecher. Sunt mișto Spirit Beast-urile, da. Da, uite, vezi tu, când joci Spirit Beast, la un moment dat poate nu vine, n-ai în raid sau în party un mag sau un șaman să dea blast. Și atunci trebuie să-ți iei un pet pentru Primal Rage, adică un lup sau o pisică. Ferocity, peturi. Și atunci nu poți să joci cu Spirit Beast, că e Tenacity Spirit Beast. Era mișto dacă avea Rage și Primal Rage și Spirit Beast. Andrei Pujina, ce face Andrei? Ah. Sorry. Ani, salut Ani. Andrei. Ani, Andrei. Credeam că, uite, m-am uitat din nou la chat, am crezut că e altcineva. Lol. Andrei. Hai că am luat XP acum. Mulțumesc că ai venit.
Faci un level pe dungeon, cam așa. Uite ăștia, dacă casterii, dacă ajungi la mai departe de mine, își schimbă target. Uite, îți dau heal să moară tanțetilii. Sunt healer. Sunt healer, dă-mă dracu, dacă nu. Dudule, ce faci, Dudule? Salut! Ștefan, o să faci live cu 5M? Niciodată. Nu cred, Andrei. Poate, dar nu cred. Nu, pentru că m-aș plictisi foarte tare. Din păcate. Joci Metin? Te-ai apucat de Metin, Dudule? Tu ai murit? Ce șobolan sunt ăștia. O dracu de torbați. Trebuia să-ți dau combarez, dar n-am fost pe fază. Când mai mori îți dau combarez. Uite, n-am fost pe fază. Da. Bă, ce tare e itemul ăla de inginer. Am un item de poți să dai revive cu el. Dai prima dată revive combares, a doua oară la 1 minut, tot cu el, și pe urmă la 4 minute. Deci în 5 minute dai 3 combaresuri. E OP rău de tot. Da, Mamut, vrei să te repari? Stai că e un șobolan după noi. Nu pot să-l schimb. Nu pot să dau mount. Unde? Uite-l. Uite-l pe șoarece. Fă, man, dacă nu ți-o iei. Șobolanul. Plăcere. Mulțumesc și eu pentru boosting. Mai ții minte când jucam Clash Royale? Kendamistu? Da, frate. Chiar țin minte numele ăla. Au fost vremuri bune pe Clash, n-am ce zice. Chiar a fost frumos. Distractiv. O, joacă Dudu pe Metin oficial. Adică te-ai apucat acum puternic de el sau... Nu mai joci Fortnite? Sau joci și Fortnite? Ia uite ce item mi-a dat. Mamă, ăsta e super șmecher. Pe caracterele astea mari, trinchetul ăsta. Daisu. Mamă, cât de șmecher e. E printre cele mai șmechere trincheturi. Nu, dai cu el.
Click, da. Are you ready for the epic journey? În 70 de zile am level 100 plus multe chestii. Foarte tare. Foarte șmecher. Vezi că poți să faci și bani cu metinul dacă te bagi tare. Dar la început cred că... Băi, mi-a dat disconnect, stai așa. Ce, ne cade netul? Stai un pic, Bonnie, că mi-a dat disconnect. Uite ce de-asta de talk show am cu hoarde, vezi, mămic? Ca am ăla cu stele, cum știu. Hai că vedem acum dacă... N-a căzut netul, dar mi-a dat disconnect. Nu ești genul de persoană. De ce? Nu vrei să faci bani? Dând metin? Andrei, hai pe Fortnite. Gata, I am back. Gata, sunt gata cu combaresul, da. Uite, stau cu ținta pe tine. Chiar heal-ul ăsta al meu e mare, e bun de ceva sau e mic? Nu prea, adică îți dau 200, ia uite. Dar la un moment dat 5000 parcă ți-am dat. Îți dau 5000 prima dată, 2000. Cât la HP-ul tău cred că nu e. Te gâdilă. Că acum mă fac healer și dacă nu-ți dau heal de să nebunesc. Îmi fac skill-ul de... Ia să mă fac restore. Să moară tanțeta, abar n-am. Ia. Mamă, sunt resto. Ufă, men, nu o dai. Abar n-am. Let's go. Zim tu, baby, cu ce dai cu druidul kill? Regrowth. Zim 3 heal-uri, așa, important. Regrowth, life bloom și... Mamă. Crapă. Stai că mă fac înapoi urs și să-ți dau comarez dacă e. Că nu mă pricep cu heal-ul. Și oricum n-am heal mare acum să te țin. Așa, gata. Sunt periculoși șobolanii ăștia. Și șobolani infecți.
Oh, am făcut level. 112. M-am lăsat de Fortnite. All the heads from this Hydra at once. Not even fish drink like the beard rats. You keep up with A, joci Fortnite până faci tier 100. we'll want you at Da, păi iată e fun. Și pe urmă e boring. get an invitation. This job will be easy. But fresh and sweet. Three of the most feared Da, am făcut 112, da? all at once. These will be tough. Your decision, Eugene. Iată că sunt cu combaresul. Lol, n-am apucat să dau. Să moară tanțeta, n-am avut timp să dau. M-a rupt imediat. Știi că Demon Hunter-ul, chiar și DPS, e super blană, că îți dai heal cu raza aia așa. Deci strângi toată dungeon-ul, tot dungeon și până când ai dat odată, i-ai rupt pe toți odată. E șmecher, da. Uite, în Visions cu el. În Visions trag tot room-ul, camera întreagă, și mi-am dat toate cooldown-urile și i-am leșinat. Aoe. E șmecheră în Visions. Da, ăștia cât au? 100? Cât au ăștia? 111, văd. Brawl Stars am jucat, da. Dar nu mai joc. Ok, acum sunt gata. După ranul ăsta o să mă opresc să mă duc să mănânc. Că nu mai ține.
Ho, dracu. Manu, salut, frate. Cred că da, la momentul ăsta da. Cine? Nu știu dacă mai face cu o. Pare că nu mai face cu o. Mamă, nu să... Ce dracu rebirth e ăsta? Deci dau click pe player și când dau rebirth trebuie să mai dau click o dată pe el? To fuck, ce retardat pe spell. Trebuie să am voodoo ca să dau cu add-on the heal. Ce... What the fuck? Adică am click pe tine, nu pot să dau rebirth, trebuie să mai dau o dată click cu rebirth-ul pe tine. Hai de mamă mea. E castă, mă, ceva în el. De ce nu dă instant? Ja. ...1,8 secunde cast. A, păi n-am timp să-ți dau cast. Da, dar ideea că am target pe tine și când dau pe el, mă pune să mi-apare mâna aia, să dau click încă o dată pe tine. De ce nu castează direct? Asta întrebia. E ciudat. Nu, dacă te-am pe target, de ce nu începe să casteze? Trebuie să mă mai dau click o dată? Că erai lângă mine. Trebuie macro. Da. Ciudat. Voodoo? O să-mi iau voodoo pentru heal, să le am frumos așa. Da. Mersi. Hai că iau o pauză să mănânc. Și vorbim pe urmă, da. Să moră tanțitiri. Așa, băieți. Băieți, să iau o pauză să mănânc. Așa, frate. Da, băieți, deci mă întorc în 10, 15, 20 de minute, mă duc să mănânc. Porțeche.
a picture in the dark and turning fire in her heart. It's not easy being loved like this. It's not easy being loved like this. And took my heart without a sound and paid the gods to never tell. It's not easy being loved like this. And your strain took a familiar kiss. You slipped in my life like a thief in the night. Will you take me? Will you take me with you? Angels all around you and beyond. Walls are caving in, I feel reborn. Try to catch a break, been waiting for a love like this. I'll take a leap of faith if you'll be mine. Hold on to me, I'll jump tonight. Finally, I think I'm ready for a love like this. Found our picture in the dark. Still got the fire in our hearts. It's so easy being loved like this. Took a chance and now I got my wish. But you slipped in my life like a thief in the night. Then you took me. Then you took me with you. Angels all around you and beyond. Walls are caving in, I feel reborn. Try to catch a break, been waiting for a love like this. I'll take a leap of faith if you'll be mine. Hold on to me, I'll jump tonight. Finally, I think I'm ready for a love like Altceva. Be Right Back-ul ăsta. Zic că nu. Le-au făcut mișto ăștia de la Stream Elements. Au schimbat niște chestii. Au adăugat ceva nou. Revin, băieții, mă duc să mănânc ceva. Angels all around you and neon. Walls are caving in, I feel reborn. Try to catch a break, then waiting for a love like this. I'll take a leap of faith if you'll be mine. Hold on to me, I'll jump tonight. Finally, I think I'm ready for a
In one voice now we sing. Even though we number few, we were forsaken, not defeated. We ever learn from our mistakes, we'll fall apart. We ever learn from our mistakes, we'll fall apart. And all this time we've been living in glass houses for too long. And now we're brave enough to admit that we got it wrong. Living in glass houses for too long. And now we're brave enough to admit that we got it wrong. We honor those we've lost, and today we build up new. What would they say if they were still with us? You ever learn from our mistakes or fall apart? You either learn from our mistakes or fall apart. We tried so hard, but we were living in glass houses for too long. And now we're brave enough to admit that we got it wrong. Living in glass houses for too long. And now we're brave enough to admit that we got it wrong. Now we're giving up, can you feel that? Can you feel that? In your bones, are we giving up? Can you feel that? Can you feel that? Now we're giving up, can you feel that? Can you feel that? In your bones, are we giving up? Can you feel that? Can you feel that? Now we're giving up, can you feel that? Can you feel that? In your bones, Now we're giving up, can you feel that? Can you feel that? In your bones, are we giving up? Can you feel that? Can you feel that?
savage shade. In the dark I dash, broken blade, black blood falling, shadow of the ash. Broken blade, revenge is calling, savage shade. In the dark I dash, broken blade, black blood falling, shadow of the ash.
dark I dash, broken blade, black blood falling, shadow of the ash. Broken blade, revenge is calling, savage shade, in the dark I dash, broken blade, black blood falling, shadow of the ash.
Let's go, bradere! Să moară tanțetele! Fuck, man! Fuck, gonna do! Ce faceți, băieții? Nicola, Daria, Deiu, yo! Fuck, man! Fuck! Dacă nu... Mult ceva vreau să rup microfonul ăsta. Fuck, man! Ăla care a dormit pe live! Să moară tanțetii dacă nu. Care a dormit acolo pe live? Deșteptare, frate. Hei! Sus! Pow! Scoală-te dracu de acolo! Ho dracu cu somnul ăla! Ho dracu! Fuck, man! Ok, brother! Fuck, man! Ce zici, Daria? ¿Qué te pasa? Ce zici, baby? Ce faci? Vii tu cu retri? Sau mă bag la astea? Mă bag în chiu. Hmm? What the fuck, nu poți dau Q? De ce? Nu. You must acquire Heart of Azeroth. Ah, trebuie să mă duc să fac quest-ul cu Magni. Păi și l-am luat parcă, unde e? What the fuck? Furio, salut Furio! Parcă luasem quest-ul cu Magni. What the fuck, nu-l mai am?
Mă duc să-mi iau hartul. Ce zici, Furio? Oh, bloody buddy. A Dying World. A, uite, l-am aici. Da, da, da. Uldum, hai să luăm portalul Uldum. Andrei, m-a ajuns cu un raid. Nu am oameni ca să fac raid. Trebuie să am cel puțin 50 de oameni pe live ca să fac un raid frumos. Fără oameni pe live n-am cu cine să fac raid. Este World of Warcraft, Furio. E un fel de metin, cum spuneți voi, majoritatea. Hai că e metin dacă e. Oh, buddy! Hai că mergem acum în Silitus să vorbim cu Magni. Fratele Magni ce ne va da accesul la cel mai șmecher item din joc, la necul legendar Heart of Azeroth. Let's go! Ia să vedem, băieții. Așa. Ăla-i? Și nu este instalat? Da, păi este de mult, s-ar putea să-l ai, da. E din 2004-2005 jocul și s-ar putea să ai o versiune mai veche. Au ieșit mai multe expansion-uri de atunci și poate ai un expansion mai vechi. E posibil să-l ai, da. Înainte aveam și eu CD-uri, da, înainte l-aveam pe CD și eu. Și la un moment dat am început să-l iau numai versiunea digitală, adică online, n-am mai luat CD-uri. Dar cred că ultimul CD a fost Wrath of the Lich King. Că țin minte că l-am luat de la, din mall, de la Media Galaxy, cred că l-am luat. Wrath of the Lich King, eram așa de entuziasmat, mamă. Oricum a fost cel mai tare expansion. Și după Wrath of the Lich King, n-am mai luat CD-uri, am luat de versiunea digitală. Ia uite-l pe Magnet, ce faci, frățioare? Băi nebunule, băi piticule, doarfule, vino coace. You speak for Azeroth? Ok, ești speak the... am înțeles, gata, ha, așa. Să merg cu el. Ok, gata, am mers. Ui. This way? Come on. Ok, Magni, dacă zici tu merg cu tine oriunde, că ești fratele meu. Am jucat-o până la Cataclysm. Da, să știi că în Cataclysm a fost... mulți s-au lăsat atunci în Cataclysm, pentru că era... nașpa. Cataclysm a fost urâțel. Ce? Taci. Speak with Magni, să vorbesc cu el. Ia uite. Îmi dă un cadou acum să moară tanțeta, ia uite. Nu dai the fuck, man.
Ce șmecher, îmi dă cadou, cea mai tare item din joc. Eu. Nu dai. A zis, ia de aici. Use this amulet with power. It might be the only way to save her. Oh, tot. Dragoș Trolli, salut. Cries out in pain. What the fuck we gonna do, man? Absorb. The seal on this chamber protects the world's soul. But with all this azurite bursting through, the seal is close to shattering. You use your amulet to absorb the azurite. Its power should mend the chamber's seal. Băi, nu mi l-a dat? Necu? A, l-am pe mine, am înțeles. Mi l-a pus direct. A, stai să mut ăsta. LV. Inelul de boss. Îl pun aici. Și... mai am inelul ăsta, o să-l pun aici. Gata. Ok. Ce tare, e camera goală, nu văd pe nimeni aici. În curând o să fie plin aici. Ia vedea acum. Nu dai. That's it! I think it's working. Ice Critical, salut! Ce faci, fratello? Mamă, gata, să explodează amuleta, să moară dacă nu explodează. M-a încăcat pe mine, direct, m-a încăcat pe mine. Mamă, explodăm! O, dracu! Oh, fuck, man, dacă nu m-am speriat. Ha, ha! Era să mă cac pe mine. Moară dacă nu era să fac infram. Sănătate. Era să fac infram ursul polar, ești nebun? Ia să vedem ce stațiuri avem aici. Your spells 6, 7. Deci cel mai bine să iau chest. Ia. Asta nu. Opa, 4, 7. Consuming gore grants you 20% and has a chance to activate gore. Holy shit. Holy shit. Deci ăsta e cel mai OP. Ăsta cu gori, ia să da. Asta nu. Ăsta, umerii, ăsta nu. Deci umerii. Și asta ce-mi dă? Increase your movement speed. Nu am nevoie de speed, ciobolanilor. Nu, ăsta e. For 1 minut. Goro. Uite, și 6 la noi aici. Dar trebuie să fac level 2 la hard. Și belea asta. Ce-mi dă shield.
Voi... Teleportation pod will take you back to your allies. Good luck to all of us. Fortnite nu mai joc deocamdată, Furio. Mulțumesc pentru abonare, Ice Critical. Loctar Ogar. Mulțumesc frumos. Am un main Hunter, Demon Hunter, dar acum vreau să levelez druidul ăsta. Acest druid care este tare în gură. Dacă nu cap în gură îți dă direct ursul. Să nu tai cu ursul. Îi dai la urs fără băț? N-ai cum. Iana Tonos, ce vrei să faci? Eu sunt ce? Silvana, ce vrei? Ai nevoie de servicii de-alea secrete? Te rezolvi imediat. Nebună, nu vezi cât de mare sunt? Ia vină încoace. Dacă nu te iau și te dau să te mănâncă. Încă joci Lich King? Protection Warrior. Eu sunt cu alianța. Amon. Așa, suntem toți aici. Da. Așa. What is it? I have a potion for each of you. Don't drink it just yet. Zuldarim. Yes! Sunt un Zuldazar! În Zuldarim! Și că călărește pe prințesa Talanji. Hai că o călăresc dacă e. Îi dau de... Da, ce e? Hai, prințesă, move. Urcă-te aici pe ăsta al meu, că e mai mare. Ștefan! Tu mai ai Discord? Mai am, dar l-am scos din descriere deocamdată, pentru că și deoarece nu-l mai folosesc. E foarte mare! Pe ăsta am 112. Am terminat cu caracterele principale Beastmaster Hunter și Vengeance Havoc Demon Hunter. Și acum vreau să-l fac pe asta. Întâlnește-te cu regele, auzi? Cu roto, doamne! Ia, ia! Doamne, mă urcă ăștia pe păsări. Aoleu, poate cad. Haide, șarpili! Șarpili! Nice, nice. Eu joc Wrath of the Lich King cu Protection Warrior și din păcate eu sunt cu alianța. Zici că-s Fernando.
Mă, ăla ți faci. Băi, mă descurc cu carantina, să știi, e ok. Mergem o dată la săptămână să facem shopping la cumpărături și cam atâta. Ai, carantina egal gaming season. Adică sezonul de gaming. Când ești gamer, adică mai mult gay decât măr. Gamer, mai mult gay decât măr. Cum e aia? Bodyguard, mai mult gard decât body. Fii atent ce, deci ăștia au încercat ceva interesant aici, dar nu știu ce au făcut. Și că establish your embassy. Și că stabilește-ți ambasada. Trebuia să ne dea o cameră, unde să am eu bordelul, gen. Unde să o iau pe prințesa Talanji în fiecare seară de lângă rege și să-i arăt mountul ăla mare, să monteze pe el. Bă, dar vorbește cinematicul mai mult decât tine! Vorbește firar vorba lor să fie. Ia, fii atent când mă plimb aici. Du-te, uite, merge în reluare. Mergi dracu mai repede, uite cum merge, ia uite. În zefle mea. Cine e? Zolani. Băi, Zolani, băi. Băi, nene, băi! Haide. Ia. Eu cred că are alte intenții, gagica asta. Trollărița asta. Vrea să mă ia în dinți. Ia, nici nu se urcă cu mine? Sau ce faci? Haide, nebună, nu vii? What the fuck? Ce-a făcut? Nu era bine aici? Acum m-a trimis la prințesă. Mamă, ce mă plimbă pe aici să moară tanțeta. Salut, Claudii! Salut, frate! O ia pe Purple Drake, direct o ia, pe car. Trebuie să intru în fiecare cameră să ne arate... Paula! Salut, Paula! Am scăzut 5 kg la cântar! Am fost la tuns! N-ar mică faci tu un covor din păr. Când mai faci live? Ce-ar fi să citești toate comentariile de pe live așa? Cred că ar trebui să schimb numele la canal, Fernando. E sus? Unde e? Nu e aici. E sus, Firariel. E pe liftul ăla? Cu liftul ăla? E sus pe casă. Fucking shit, man. Ce panoramă! Fernando Remag. Ștefan Fernando. Hai că sunt...
Băi, vezi, dacă le-am făcut de mult, nu mai știu exact unde e. Al găsim noi imediat. E jos. Uită-l. Time is short, so I will be brief. I plan to lead an expedition into the zone of Zandalar, bet to our northern border. Gata, welcome to Zandalar. Doar Mersi, bebe. I fight to protect those who cannot protect themselves. Sandalari do not seem to like me. Ia, acum pot? Da, acum pot. Random. Auzi, dacă mi-activez eu... Da, n-are rost că o să fac și dungeon. Why do you ask such questions? Autopilotul ăla, da? Nu o să fac prea mult quest. Sons, what do you ask of this? I do not ask questions. I follow orders. It would be wise. Ștefan Fernando Remag. Say, Da. Do you need protection? Ce componente ai pe PC? Vezi că e în descriere. Sau scrie semn exclamări PC. The general has eyes and ears everywhere. Hey, you! Yes, you. Are you the one that's been asking around about the general? Uite, Nightbot-ul și-a făcut treaba. Vezi ce băiat de treabă e? Follow Blackward Kaja. Ok, merg după tine. Ok. But let's Let's go. try to avoid drawing any attention. Your guard Harakira was my commander. The best one this city has ever seen. Trebuie să-l aștept să meargă. She was close to proving that General Represent is a traitor to the crown. But a happy person whatever she uncovered. Mamă, ce urât arată cu asta pe cap, ești nebun, deci că e mama. Redeemed our death sentence. I will not stand by and let Harakira be swallowed by the sands. As you can see, there are still some of us who believe the same. Rakira. Ce, ți apare amuzant ăsta cu părul împletit? Așa, băieții. Hai să zicem și noi hello aici. Tank! Sunt ca un tank! Băiatul e blindat! Aha, e șomanea.
Hai că cred că pot să trag tot dungeon-ul. Ia să vedem câtă rezistență. Hai să-i stresăm pe healeri. Hai să stresăm healerii. Hai, ce mă duc până jos. Stresăm healer, hai să vedem. Hai să vedem că dă șmechere healer. Băi, vrei cu mine? Nu mă dai, trebuie să mergi după mine, că altfel ți-o iei. Uite, line, lost pull aici. Adică line of sight. Băi, tu crezi că cu mine eu trag tot? Nu o dai cu mine. Uite, vină după mine șobolanii, dar ai stat cu ea sus acolo să le dai heal. O dracu cu heal-ul tău de-n tine. Mi-auzi de lost pull? Crezi că cu mine tragi un mob, tragi 10? Dracu. Sau șobolanci ești. Cu mine tragi tot sau nimic, ori muri în grămadă cu ei de gât să moară dacă nu. Bui, eu sunt pe tryhard. Ia. Uite, s-a luat agro. Bui, purcelule. Știat. Uite! Nu, ce fac ăștia? De la cine și-a de meci? Uite, ăla să dă în spate. Ce faci? Șopârlă. Static shock. Ui, ce periculos sunteți voi. Te rupt. Măi, se descurcă bine heal-ul. Cât e? 115. Oho. El mai are un pic și ajunge 120. Ok, am luat upgrade. Legs, genius. Let's go. Iau. Sunt teleghidat pe monedea asta. Nu cunoști bolani. Dacă nu pe melodia, dacă nu trag tot. Ăla nu vrea să miște de acolo. O dracu! Nici n-am nevoie de healer, ieși dracu de aici, că toate DPS. Am mai tras un pack. Oh! Luăm tot. Voi, noroc că aveți tank de elită mondială acili. Dacă nu butonezi aici ca dracii aia mari. Tragem tot să moară tanțe. Tot dungeon-ul. Hai să mai luăm unul. Mai luăm unul. Tot am zis. Tot să moară. Hai să ne fac. Să vedem, să testăm healer-ul.
Hai să testăm healer-ul dacă e. Haide! Toate cooldown-urile. Haide! Ia uite. Băi, ce healer. Ce rezistă. Băi, ce rezistă. Tot. Crezi că eu mă joc? Crezi că trag pull 1? Pull tot. Dacă nu pull. Trag în pull. Cred că azi ăsta nu-i sănătos. Uite, ai făcut față, vezi? Nici nu știai ce healer bun ești până să joc eu. Pe urmă, după mine zice, mamă, ce bun sunt, să moară dacă nu sunt bun. Eu îi dau încredere, gen. Îl fac să se simtă healer mai bun. Păi ce, merge cu tancii aia, trage câte 2 mobi, full de la 2 mobi. Tot 10 să moară dacă nu. Ia uite, Sharpie. Ui, nene, unde te crezi că am dat charge în tine imediat? Băi, unde te crezi? Ui, te dai la partily meu. Că te-am dat mist, am scos din mist imediat și te-am dat cap în gură, ți-am dat cu laba peste o... Da, aici și așa. Ți-am futut o labă. Aoleu, pardon, scuzați limbaj. Haide, dracu, uite cât stă în pământ. Ești în pământ, satană. Să moară tanțetili. Ești în pământ, Sharpie, nenor. Sharpie-li. Vezi, ăsta e bossul șarpele. Să moară tanțetili. Ia. Bui. Stai că vă iau pe gheară imediat. Pe labă vă iau. Nu o dai cu mine. Cel mai tryharder tank ever. Cred că s-a speriat healer-ul ăsta seara. Cred că i-am dat palpitații la pulul ăla. Zic, mama, a tras toată camera, oare rezistă? Este când vezi un tank așa, nu zici, mami? Zic, oare rezistă? A, nu e aici. Vorbeam singur. Să moară tanțetili. Ia-ți Ice Critical. I-am dat palpitații. Știe că cu mine, hai să vă dau viteză, veniți încoace. Așa. Tot luăm, tot! Uite, spă locul 3, vreau să mă întrec cu damage, cu DPS. Vreau să mă întrec cu DPS și vreau să-i fac. Să-i fac. Uite, locul 3, gata, l-am făcut pe unul. Let's go! Băi, când jucam eu urți, băi, nebunilor, care sunteți? Ia uite asta, tare în gura, a luat agro. Hai da, mea. Și rezistă, și rezistă. Tot tragem. Vă dau viteză. Bine ai revenit, Teo. Cu mine e power leveling. Nu stăm degeaba. Mamă, e o rău, druidul, mamă. Știi cum o să fie la level, mamă. Ia zi, mami, când vezi un tank nebun care a tras toată camera, nu te întrebi, mamă, oare face față nebună? Te gândești, oare, cred că știe, nu? Așa zici.
Că am tras câțiva mouse și pe urmă am tras toată camera. Zic, hai să vedem, hai să testăm healer-ul ăsta, hai să vedem cât de bun e. Și la sfârșit, omul, după ce am făcut pull-ul ăla, și-a dat seama că el e un healer mai bun decât credea că e. L-am testat, i-am dat încredere în el. La următorul dungeon o să zică la tank, trage mai mulți. Și o să crape cu el în braț. Este? Zice, aoleu. Nebun mai era tankul celălalt. Let's go! Ia uite cum trec. Dansez printre stele. Băi, nebunilor. The fuck, man. Fuck gonna do? Mamă. Hai, Ștefan, că mai e 8 ore. Hai că mai ia dacă e ore! Șarfini! Ia uite cât share pe aici. Uite cât share pe aici. Vino coace. Hod! Uite cum am dus printre ei, pe toți! Tot drumul ăsta, mai vreau, mă, tot, trag tot ce e pe aici. 15 milioane de mobile. Cu ei mă bat aici. Farming! Știi că nu dai. Păi, ideea că dacă tragi mulți, trebuie să fii atent când îți vin cooldown-ul, că ți se umple rage-ul repede și trebuie să folosești, să spamezi butoanele. Cooldown. Protecție, rapid, să le rotești. Și n-ai cum să crăpi. Dar alții nu fac pull-uri așa mari pentru că nu spamează butoanele repede și nu sunt atenți la rotație și crapă normal. Dacă dai repede rotația, poți să tragi cât vrei. Tot dungeon-ul odată să mor dacă nu. Mă duc și trec tot. Fuck, man. Hai, Ștefan, că mai e 8 ore. Și? Ce, mă, mică? Sunt pe hype turbat. Ia uite ce de TOV. M-am reîntors. Bine ai venit, Teo! Nu, că vreau să schimb canalul în Fernando Remag. Ștefan Fernando. Că mă doare capul, dracu, pleznește vreo vene ceva. Gata, oprește aerul. Oprește aerul ăla. Tu ești bine, mă, mică? A? Ia. În toți dau. Și acum vin toți aici. Hai. Ăsta nu vine. Uite o bolane care. Ia. Au, ce rapid am ajuns la ultimul boss. Băi, cu mine e power leveling. Așa că trebuie să stați cu mine. Pă bune, deci uite, sunt la ultimul boss în 5 minute am făcut dungeon-ul ăsta. Dacă nu trag tot să mor. Toată cameră, tot! Deci am intrat pe butoane, pe spamangeală, rupt tastatura asta. Hodrea! N-ai văzut tank așa ceva. Tank! Sunt ca un tank! Băiatul e blindat. Hai că broasca, da bole broasca, bre! Hai că o iei dacă e.
Sun eu la 112 dacă e ceva! Gata? Dacă leșin aici pe live, te rog frumos, imediat să apelezi. Spui că a venit rolul, Fernando. Bila aia, dați click, dați kick pe bilă. Nu știu ăștia. Fii atent că nu știe, că bila dă heal, nu? Nu, baby? Ajută, dă heal la cu... Am dat eu click la 2. Cred că nu știu, băieți. Gata, boom, power level, let's go. Next. Hai, mai facem una. Iazdem, le-a plăcut de mine. Lui un DPS i-a plăcut. Healerul cred că se duce dracu, zice, oi de mama mea, mă doare capul. Iazdem, tank, 2 DPS și-au vrut, au zis ăsta e bun. Da, a plecat heal-ul, lasă frate, facem noi. Să vezi ce puluri. Nu, dai, scrie la final cât a fost rapid. Nu scrie cât a ținut dungeon. Uite, acum pot să vii să mă boostezi, baby. Nu, cu paladinul. Retri. Gen să omor tot mai repede. Dipol, mai ești pe live? Termin insula. Ok. Îmi dai whisper în joc când e. Stai așa. Mă auzi, tati. L-am dus noi, poate mă duc pe spate cu ea. Tati. L-am dus noi pe unul din gildă. Așa, și imediat l-am făcut 120. Mă auzi, tati. Păi nu? Tunic. Mă auzi, tati. Mai e în gildă? Nu mai e, nu? Zi, tati, și cu ce de aici?
Tu cât mai e mamica acolo? Aia. Hai că a venit default. Da, hai să vedem. Hai să vedem. Acum a ieșit default, o să fie mai repede. Am mers mai devreme cu nebunia. L-am speriat pe healer, a plecat după aia. Dar n-am o problemă, mai jos de 80% nu mi-a scăzut viața. Hai 70. Am experiență multă pe druid. Da, pe orice tank așa. Poziționare în dungeon, cum să fac pull-uri, cum să... Am jucat tank cel mai mult. Hai că fac și questing între timp. Dacă apuc. Ia să vedem acum. Boosting, boosting, boosting! Dipol! A venit Dipolul. Cu noi să vezi acum circ. Circ! Rupe-mi dungeon-ul, rupe sau moare acum. Du-te, mergi, ia tot, că nu iei damage. Am fost eu pe... Am boostat un prieten din gildă de la 110 la 120. Cu mai mulți nebuni din gildă și... Mergeam cu Hunter-ul primul, trăgeam toată dungeon-ul cu Hunter-ul. Și pe urmă am fost cu... cu tankul Demon Hunter, mamă ce era cu... E șmecher rău un Demon Hunter tank ca și damage. Stai că sunt în fly și nu pot să intru în dungeon. Sunt pe vehicle. Sunt pe vehicle, călare. Da, de la quest, da. We need to speed things up. The king has nosy visitors. That could pose a problem. Ce-a făcut fratele meu? Zuldarim. Gata, Dipol, go, go, go! Rupe-i nasul! A plecat healer-ul. S-a supărat săracul. S-a supărat pe ele. Nu-i place boost-ul. Go, go, go.
Ia tot, mergi înainte și ia toți mobii. Că n-are ce, nu poate să-ți dea damage. Nu poate să te crape. Dă-i acolo. Oh, let's go, bradere. Tot, ia tot, să boară dacă nu e tot. Stai mai ușor că ne omoară oamenii. Ne omoară oamenii, frate! Heal! Uite, a murit cineva. What a mess! Să iei un pic mai puțin ca să nu mai ne moară oamenii. Level! Da, omorâm tot evident. Știe cocoșorul. Ce mai fac? Găsesc eu. După ce termin cu druidul, mă joc cu ele. Paladin, probabil. Băi, niciodată n-am terminat Paladin tank. Mai fac un tank, cum a zis David. Da, nu mai vreau tank. Cred că fac magul. Fire Mage.
Fii cum sar peste flăcări pe asta. Hai să vin. Ai văzut? Da, tot m-a luat flăcările, parcă, nu? M-a atins flăcările, nu? M-au atins. Da, s-a văzut mișto, nu? Pe ele. Nu, în afară de mag. Gata. Beware. Auzi? Da, heirloom-urile mai funcționează și după ce au întrecut levelul. Cât ce experience? Adică upgrade-urile sunt până la 110, da? Dar experiența cred că merge în continuare, nu? Trebuie să le dau upgrade. Mă gândeam că poate pierd doar staturile, gen dacă nu le upgradez. Dar XP-ul o să meargă în continuare. Adică e pe riscul meu dacă vreau să merg cu heirloom de 60 în dungeon de 110, nu? Nu era bine așa? Era. Făceau ăștia boost. Mă, da, healerul nu... A murit healerul. Stai un pic, a murit healer. Da. Out.
Mamă, ce stun mi-a dat să moară Tanțet. A, să moară Tanțetiri! Ia direct boss, că nu mai are nevoie de clear. Ia uite, a vrut să te mănânce, ești nebun. Omoară casterii aia primii, că ne rupe. Vrei la fotbal?
he will not be able to contain it. A făcut level sau ce? Bought us time, but go. Andar. We will not stay contained. Oh! Dipol, hai că iau o pauză, mă duc afară să mă joc cu băieții fotbal. Așa dacă stau pe live non-stop ca turbatul și nu mai mă joc cu ei. Și revin mai târziu pe live dacă e. Forțeche! Oh! Deci iau o pauză de la live băieții, mă duc să joc fotbal. Să mă recreez și eu. Să mă întind un pic la aer. Și dacă e, continui live-ul mai târziu. Forțini, mulțumesc tuturor pe chat. Puneți-mi aici, frate. Peace out și ne vedem mai târziu, mai pe Papailis. Să moară tanțitili, dacă nu... WhatsApp, salut, frate. Ne vedem mai încolo, dacă e. Să vedem. Mă duc și eu să mă joc cu ei, să... mă împart și eu în toate direcțiile. Da, frate, Teo! Teo! Ne vedem mai târziu! Bine, Teo! Prea! Peace out! Mulțumesc, Dipol! Și vorbim mai încolo. Forțini! Am închis, Roger out!